Așa cum vă spuneam marți că sunt slabe șansele ca proiectul de ajutor pentru Ucraina să treacă în Senatul American, din păcate nu m-am înșelat. Ordinul dat de Trump senatorilor republicani a avut eco mai pe larg în materialul de astăzi. Institutul pentru Studiul Războiului a analizat atacul masiv rusesc asupra Ucrainei din 7 februarie. Forțele ruse au efectuat cea mai mare lovitură din ultima lună, cea de-a doua, cea mai mare lovitură de la începutul războiului, combinată cu drone și rachete din 2024, în dimineața zilei de 7 februarie. Surse militare ucrainene au declarat că forțele ruse au lansat 64 de drone și rachete în Ucraina, 20 de drone Shahed, 29 de rachete de croazieră KH-101, 4 rachete de croazieră KH-22, 3 rachete de croazieră Kalibr, 3 rachete balistice Iskander-M și 5 rachete sol-aer S-300. Apărarea antiaeriană ucraineană a distrus 44 din cele 64 de ținte, între care 26 de rachete de croazieră KH-101, 3 rachete de croazieră Kalibr și 15 drone Shahed. Administrația orașului Kiev a raportat că forțele ruse au lansat cel puțin 24 de rachete de croazieră KH-101 în orașul Kiev și au deteriorat infrastructura rezidențială în mai multe cartiere. Surse ucrainene au mai declarat că forțele ruse au lovit orașul Kharkiv cu rachete sol-aer S-300 și rachete de croazieră KH-22 și au confirmat că 2 rachete care au lovit orașul Kharkiv au fost KN-23 Hwasong-11 furnizate de Coreea de Nord. Postul ucrainean Suspâlne a raportat că sursele sale din organele de aplicare a legii ucrainene au sugerat că forțele ruse ar fi putut lansa suplimentar rachete de croazieră hipersonice Kinjal lansate de nave din Kiev, dar că încă lucrează pentru a confirma această informație. Pachetul de lovituri din 7 februarie, pachetul rusesc de lovituri, este emblematic pentru cursa constantă de inovare și de apărare în atac-apărare, spune Institutul pentru Studiul Războiului, în domeniul aerian în care sunt angajate Rusia și Ucraina. Apărarea aeriană ucraineană a reușit să doboare majoritatea rachetelor de croazieră KH-101 și a dronelor Shahed, ceea ce ar putea sugera că forțele ruse au tras rachetele din seria KH-101 și Shahed-urile pentru a distrage atenția apărării aeriene ucrainene. Forțele ucrainene nu au reușit să doboare niciuna dintre rachetele de croazieră KH-22, rachetele balistice Iskander-M sau rachetele sol-aer S-300 prin contrast. Este posibil ca forțele ruse să fi proiectat în mod special acest pachet de atac pentru a distrage atenția apărării aeriene ucrainene cu combinația KH-101 și Shahed, cu intenția de a ajuta celelalte rachete să ajungă la țintele vizate. Ziua 715 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ucrainene, în dimineața zilei de 8 februarie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul ofensivei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 392.380 de militari. În timpul ultimei zile, armata rusă a pierdut 910 soldați, 11 tancuri, 20 de blindate, 24 de sisteme de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Din cauza lipsei ajutorului Statelor Unite ale Americii, comandanții ucraineni din unele unități își distribuie cu foarte multă atenție muniția, dar riscul nu este doar pentru front, ci pentru toată Ucraina, a declarat purtătorul de cuvânt al Consiliului de Securitate al Casei Albe, John Kirby. Acesta spune: comandanții de pe câmpul de luptă aprobă acum decizii foarte complexe. Știm că în unele unități sunt foarte atenți la muniția lor pentru că încep să-și facă griji că se vor epuiza.
Și rușii știu asta. De aceea ei continuă să lanseze drone și rachete pentru a-i forța pe ucraineni să folosească apărarea antiaeriană, despre care știu că nu poate fi înlocuită acum, a mai spus el în timpul unei conferințe din 7 februarie. Potrivit lui Kirby, riscurile există pe toată linia frontului de la est la sud. Cred că riscurile există pe toată linia frontului de la est la sud și nu numai de-a lungul frontului ostilităților, ci și în interiorul Ucrainei, pentru că știm că rușii urmăresc baza industrială și de apărare ucraineană și alte ținte obiective civile și militare ucrainene. Deci este un risc tot timpul, a subliniat Kirby, răspunzând la o întrebare dacă orașul Avdiivka, care este puternic atacat de trupele rusești, este în pericol mai mare din cauza lipsei ajutorului Statelor Unite. Statele Unite, care nu a reușit să cadă de acord pentru a oferi Ucrainei ajutorul promis de 61 de miliarde de dolari, timp de câteva luni din cauza opoziției republicanilor din Congres. Ieri, 7 februarie, Senatul american nu a votat un proiect de lege care, printre altele, prevedea fonduri suplimentare pentru Ucraina. Președintele Joe Biden i-a criticat aspru pe republicani după ce senatorii republicani au blocat promovarea unui acord bipartizan la graniță și a unui pachet de ajutor pentru aliații americani. Biden a spus că nu s-a gândit niciodată că voi vedea ceva asemănător cu ceea ce vedem acum la Capitol Hill și și-a acuzat adversarul, fostul președinte Donald Trump, că amenință parlamentarii cu răzbunare dacă aceștia sprijină pachetul de ajutor pentru Ucraina, Israel și Taiwan. Mie îmi miroase deja dictatură trumpistă în Statele Unite înainte de a câștiga Trump alegerile. Prezentatorul american Tucker Carlson, care știm că este un apropiat al lui Donald Trump, a anunțat că va difuza interviul pe care l-a realizat cu președintele rus Vladimir Putin în mai puțin de 24 de ore. Interviul cu Putin va fi publicat joi la ora 18, ora Washingtonului, adică ora 1, ora României, 1 noaptea, mâine. Tucker Carlson fiind considerat ca un apropiat al fostului președinte republican Donald Trump, eu l-aș numi mai degrabă o marionetă trumpistă. Vom dezbate mâine acest interviu și vom încerca să decriptăm în ce direcție îndreaptă Trump lumea liberă. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.